Nu să mă fută în gura. Hai, Andreea, mami, hai. Haide. Ha? Haide. Haide. Dai mâna lui mami? Hai, dă mânuța lui mama. Ha? Na, dă mânuța lui mama, babo. Băbuțo. Băbuța. Andreea. Andreea. Andrei. Plângi baby-lui mami, plângi, iubita lui mama, plângi baby-lui mami? Hmm? Nu mai poți, tati? Nu mai poți? Acum cere asta și cumpărăm de aia. Nu, tati. Un balon de la mă, cu lumini. De la cu lumini. Nu, tati, nu cu ăsta, nu ăsta. Hai să-i dau așa cu Michi. Nu, ăla cât este cu luminiți? 30, 120. Aoleu. Hai, tati, lasă că nu mă întoarce. Hai. Haide, că nu stăm aici. Hai. Ușor, ușor, uite pe unde mergi, Andreea. Lasă-mă că ne-am întoarce. Hai, hai la mare, stai.